Astăzi o să vorbim despre noua coadă de la Catcher. Vorbim despre coada Performance Put-Over Net Handle de 3,50 m și o să facem și o comparație între aceasta și coada de la Drenan. Așa că rămâneți alături de noi ca să vedem detalii despre cele două, diferențe și asemănări. Salutare dragilor și bine ați venit pe canalul de YouTube Robert Method Fishing. Astăzi suntem în magazinul Claumar pentru că la mine încă nu au reușit să ajungă cozile de la Catcher și am venit la Băieți pentru că sunt unul dintre magazinele partenere cu acest brand și am zis să facem deja un videoclip pe baza acestei cozi de minciog și anume avem coada de minciog de la Catcher Performance Put-Over Net Handle de 3,50 m. 3,50 m este varianta finală în care puteți folosi coada, sau mai bine zis, cea mai lungă variantă al ei, dar se poate folosi, bineînțeles, în trei variante și o să vorbim imediat în momentul în care o să o scoatem din husă. Avem aici binecunoscuta coadă de la Drenan, nu prea avem spațiu aici să o întoarcem mai mult, dar cred că o vedeți. Este vorba despre Drenan Acolyte Carp de 3,60 m, destul de lungă. Tocmai asta este și motivul pentru care o să vedeți că aleg să trec pe cozile de la Catcher. Unul dintre motive, să zic așa. Despre coada de la Drenan, cumva majoritatea știți că este o coadă titanică, e o coadă, cum să zic, e topul de pe lume pentru banii în care o putem achiziționa. Eu am două astfel de cozi pe care le pescuiesc de peste 3 ani de zile, atât în partidele de plăcere cât și în competițiile amicale, naționale și așa mai departe, n-a contat. Sunt două cozi extrem de bune pe care m-am bazat în toți acești ani, dar a venit momentul, după câteva șuturi la nervi și așa mai departe, ce am mai făcut noi pe baltă. Cei care mă știți de mult știți prea bine că am avut momente în care mi s-a mai demufat coada, fie de la dilatare sau contractare în funcție de temperatura de afară, fie pentru că m-am grăbit eu când am montat minciogul, mi s-a demufat coada și am mai pierdut pești, în moment în care am luat cozile la picioare și așa mai departe, că sunt pești importanți, ca să zic așa, care ar fi făcut diferența pe care am pierdut din cauza asta. Dar ce vreau să scot în evidență este că această coadă, deși o folosesc de peste 3 ani de zile și de multe ori n-am avut grijă cum ridic peștele, am și forțat în capul de minciog și așa mai departe, nu m-a dezamăgit niciodată, cu mici momente în care să zic că s-a demufat, dar pui nu îi se întâmplă, știți cum e, nu toți putem fi perfecți, cu atât mai puțin un echipament de pescuit. Nu despre asta e vorba aici, ce vreau să scot în evidență este că această coadă a luat câteva picioare bune de la mine și în continuare este în stare perfectă de funcționare, coada nu are absolut nicio problemă. Dar a venit momentul să o comparăm pe aceasta și o compar pe aceasta, deși e mai scumpă ca preț, adică coada de la Catcher. O să vă las oricum un link cu această coadă să vedeți unde o găsiți, este undeva în jur de 400 de lei. Cea de la Drenan era în jurul prețului de 600 de lei, dacă nu mă înșel, în momentele în care se găsea în magazinele de profil. Acum nu se mai găsesc, motiv pentru care trebuie să vă prezint o alternativă la aceasta și bineînțeles că este vorba despre coada de la Catcher. Vine cu husă de protecție, are două capace. Ce trebuie să știți dumneavoastră este faptul că coada de minciog, așa cum vine ea cu cele două doape de silicon, că sunt siliconice, nu sunt casante. Asta e un avantaj foarte mare pentru că efectiv dacă vă cade coada nu se sparg doapele acestea. Împreună cu aceste doape cântărește undeva la 450 de grame, dacă nu mă înșel. Stați așa, ca să nu mai facem o prostie, să fiu sigur că zic bine ce zic, așezăm cântarul frumos aici, o cântărim, să o punem să nu atingă nicăieri pe jos, să vedem exact ce greutate are coada cu cele două doape. În momentul în care îi scoateți doapele de protecție de la cele două capete, o să cântărească mai puțin cu 20 de grame. Cam atât cântăresc aceste doape siliconice. Nu este o coadă ușoară, dar ce trebuie să știți dumneavoastră este că e o coadă foarte solidă. Vine cu ramforsări în partea terminală. Despre aceste ramforsări este vorba. Are două ramforsări metalice înituite în partea terminal, acolo unde se înfiletează capul de minciog, tocmai pentru a avea o rezistență sporită. O să montez acum coada în cea mai lungă varianta sa, și anume 3,50 m. Ce vă recomand este să aveți grijă să nu pierdeți doapele, iar pe cel mare îl puteți pune încă de la bun început, cel din spate. Dopul mic, nu știu, puteți să-l băgați în scaun modular, dacă aveți scaun modular, dacă nu, și într-un buzunar
este arhi suficient. Este mai scurtă decât coada de la Adrena Nacolite cu 10 cm. Ca, să zic așa, așezare, ambele cozi sunt absolut identice ca rigiditate, inclusiv asta de la Adrena de 3,60 m, cât și Catcher-ul, poate chiar un pic mai rigid Catcher-ul, doar că cea din dreapta de la Catcher este și puțin mai grea. O să vedeți avantaje și dezavantaje. Politica băieților de la Catcher, cel mai important aspect de care țin cu dinții, să zic așa, și nu vor să-l piardă, este faptul că oricând găsiți elemente de rezervă pe stoc și oricând vă puteți găsi ceea ce aveți nevoie. Din păcate, Adrena Nacolite nu se mai fabrică, nu mai găsim, nu știu dacă mai găsim tronsoane pe undeva, dar, sau se fabrică, dar nu ajung atât de des la noi în magazine, pentru că e o sărăcie și bate vântul prin rafturile magazinelor când vine vorba de coada de la Adrena Nacolite. Pe partea de mâner, aici unde ținem cu mâna de mâner, par a avea același diametru, diferența de doar 10 cm între ele, uite, se și vede acolo. Vă garantez că nu o să simțiți diferența în momentul în care scoateți peștele. Dezavantajul major la Adrena Nacolite este că aveți nevoie de o husă de protecție a lansetelor de 2,05 m sau cel puțin să aibă minim 1,95 m, pentru că aceasta este doar din două segmente și se pierde, e nevoie de foarte mult spațiu la transport. Ăsta este și motivul pentru care eu mi-am cumpărat o husă de la Nufish, cred că e, de 2,05 m, pentru că nu aveam unde să bag coada de mincioc de la Drenat. Ăsta e unul și cred că cel mai mare dezavantaj la coada aceasta, dar nu putem să negăm faptul că este o emblemă a cozilor de mincioc. Din punctul meu de vedere este mai mult decât și-ar fi putut dori orice pescar, atât de plăcere cât și competițional. E o coadă pe care te poți baza oricând. Acum urmează să vorbim și despre, la asta vă pot spune despre fiabilitate, pentru că o folosesc cu succes de peste 3 ani de zile și n-am una, am chiar două. Despre fiabilitatea produsului de la Catcher încă nu vă pot vorbi, pentru că nu am, aș fi chiar absurd să fac chestia asta. Dar ce pot să vă spun este că avem garanția băieților că fac lucruri de calitate. Deja avem 2 sezoane de când sunt pe piață bețele de la Catcher și nu au dezamăgit prin calitatea lor. O să las deoparte acum coada de la Drenan, o cântărim imediat împreună și vă arăt și ce diferențe de greutate sunt între acelea. Asta a avut 450 de grame, v-am zis mai devreme, dar vă arăt și vouă și hai să o cântărim și pe asta de la Drenan, să fiu sigur că o spun cel puțin o dată pe video, să nu avem surprize. Este pe 0, are 390 de grame coada de la Drenan, diferență de 60 de grame între ele. În momentul în care o folosim e destul de mare diferența, dar trebuie să luăm în considerare că și diferența de preț între Catcher și Drenan este de aproximativ 200 de lei. Cel puțin așa era ultima oară când le găseam pe stoc. O chestie foarte mișto la coada de la Catcher ar fi faptul că se poate monta în mai multe variante, să zic așa, în mai multe lungimi și cumva poate fi o coadă de mincioc universală. Și de ce spun asta că poate fi universal? Păi e foarte simplu, uite, am demufat primul tronson al cozii și practic avem aici două segmente care însumează 2,20 m. Aceasta poate fi o coadă de pescuit la craft fără nicio problemă, puteți atașa un cap de mincioc triunghiular, avem 2,20 m aici, destul de solide, inclusiv partea mică, cea mai scurtă, varianta asta de aici are o parte finală nituită metalică pentru a spori rezistența a cozii. Puteți să o montați, bineînțeles, dacă nu vreți în varianta de 2 metri, unde e, Doamne, că scrie pe ea. Dacă nu o vreți în varianta de 2,20 m, o avem așa, în varianta de 2,90 m, aproape 3 metri. E un pic mai lungă, poate fi o coadă de pescuit la craft, mai șmecheră, un pic mai potentă, să zic așa. Și bineînțeles că există și posibilitatea în care să o folosim la capacitate maximă, și anume 3,50 m. Finisajele sunt premium, arată foarte bine, materialele sunt de calitate. Nu știu ce să vă zic mai multe de atâta. Dacă mai aveți voi alte întrebări pe care le-am omis eu, vă aștept în secțiunea de comentarii. Un avantaj, să zic așa, mare al acestei cozi de la Catcher ar fi faptul că se găsește pe stoc în permanență. Nu are cum să nu găsiți tronsoane în cazul în care se întâmplă vreo nefăcută.
fie călcați pe ea, fie se rupe din diferite motive, să știți că mai pot apărea și defecte de fabricare și așa mai departe. Oricând se pot găsi tronsoane de schimb, deci nu trebuie să aveți grijă asta. Stocuri vor fi suficiente, băieții sunt foarte deschiși. Să știți că și coada de mincioc cât și bețele lor sunt făcute la ideile pescarilor din România, adaptate nevoilor noastre. Noi pescuim mai mult la crap și atunci, crapul fiind peștele țintă, avem nevoie de o coadă de mincioc mai serioasă. Cam astea sunt diferențele de lungime între cele două în momentul în care sunt închise pentru transport. Aici avem coada de la Drenan, aici avem coada de la Catcher. Diferențele sunt uriașe, asta poate intra într-o husă de 1,60 m fără nicio problemă, pe când cea de la Drenan nu încape și v-am zis mai devreme că m-a forțat cumva să-mi iau o husă de lansete mai lungă, tocmai pentru a le putea depozita, pentru că am câte două. La fel voi face și cu cozile de la Catcher, îmi voi lua două dintre ele. Greutatea sporită, să știți că apare datorită faptului că băieții au vrut să se asigure că produsul este unul calitativ și merită cei 400 de lei pe care urmează să-i plătiți pe această coadă. Avem aici două capete de mincioc de la Grace, identice, Grace Landing Net de 22. 22 cred că sunt măsurate în inci, habar n-am, dar cert e că sunt niște chestii super mari. O să ridic ambele cozi de mincioc ca să vă faceți o idee despre cât de rigidă e coada de la Drenan. Majoritatea o știți, eu de-aia vă zic încă o dată. Asta e talonul pentru că avem majoritatea. Asta e ceva nou pe piață și încercăm să vedem care sunt diferențele, ca să vă faceți o idee, cei care nu aveți unde să le vedeți fizic. Cam așa arată cele două cozi. Nu o să vă mint că inclusiv cu asta trebuie să fii mâncat bine înainte ca să poți să o ridici la modul ăsta, dar coada e foarte rigidă, la fel ca și cea de la Drenan. Eu nu văd diferențe, ba chiar cred că stă mai dreaptă un pic asta. Nu știu dacă mă întreb, dacă mi se pare mie, dar așa le văd. Nu vreau să fiu subiectiv, trageți voi concluziile, de-aia vi le și arăt ca să nu vă spun eu. Vi le arăt, astea sunt, o să vă pun oricum link-uri inclusiv cu capetele de mincioc. Mamă, dacă mai ridic de 2 ori așa, gata ziua de antebraț și de brațe și de alea. Mai stau încă 30 de secunde așa cu ele, sunt forță mondială. Uitați-vă mai jos în descriere pentru link-urile cu cozile de mincioc, cu coada de mincioc, că Drenan nu prea mai e pe stoc pe nicăieri. Și o să vă pun și capetele de mincioc pentru că m-au atras. Nu sunt ele suficient de adânci cât mi-ar place mie, l-am văzut un monstru mare de tot și vă pun link-ul și cu ăla în caz că vă duceți la Cenușarul la pescuit de ten sau pește mare, ăla e ce vă trebuie. În continuare, vă invit să urmăriți canalul meu de YouTube pentru mai multe materiale legate despre pescuit. Cam asta a fost materialul de astăzi. Dacă mai aveți alte întrebări pe care eu nu le-am acoperit în acest video, nu ezitați să mă întrebați în secțiunea de comentarii. Apăsați butonul de like dacă v-a plăcut, share, subscribe, tot ce vreți voi și hai să ne revedem la următorul material aici pe canal. V-am pupat și fire întinse!